Dispozitivul tău necesită reparație? Oferim diagnostic gratuit. Ridicăm și livrăm direct la ușa ta, fără apeluri sau deplasări. Trimitem o ofertă înainte de reparație și continuăm doar dacă o aprobi. Simplu, transparent și profesional. Link în descriere. În acest tutorial, vom explora pașii necesari pentru întreținerea secatorului HC. Este esențial să ne asigurăm că aparatul funcționează eficient și că este curat. Începem cu uneltele necesare: un șurubelniță cu cap în cruce, o perie moale, o cârpă din microfibră și un detergent bâlând. Primul pas este să deconectăm secatorul de la priză pentru a ne asigura siguranța. Odată ce l-am deconectat, începem cu curățarea exteriorului. Folosim cârpa din microfibră ușor umedă pentru a șterge carcasa aparatelor. Este important să nu folosim soluții de curățare agresive, deoarece acestea pot deteriora suprafața. După ce am curățat exteriorul, trecem la îndepărtarea filtrelor. Utilizăm șurubelnița pentru a desface capacul filtrului. Acesta se află de obicei în partea din spate a secatorului. Odată ce am îndepărtat capacul, scoatem filtrul și îl curățăm cu peria moale. Este esențial să eliminăm orice rezidu de păr sau lână, deoarece acestea pot bloca fluxul de aer. Dacă consider că acest lucru este prea complicat, amintește-ți că oferim diagnostic profesional fără obligații. Acest lucru înseamnă că poți solicita ajutorul nostru fără niciun angajament. Continuăm cu curățarea interiorului secatorului. Utilizăm din nou peria moale pentru a îndepărta particulele de praf și murdărie din interiorul aparatului. Asigură-te că ajungi în colțurile cele mai dificile. Acum, este timpul să verificăm și să strângem șuruburile. Folosim șurubelnița pentru a ne asigura că toate șuruburile sunt bine fixe. Acest lucru va preveni vibrațiile excesive în timpul funcționării. După ce am terminat de strâns șuruburile, reasemblăm secatorul. Montăm din nou filtrul și capacul acestuia. Este important să ne asigurăm că acestea sunt bine fixate pentru a evita scurgerile de aer. Un alt aspect important al întreținerii este să ne asigurăm că cablul de alimentare nu este deteriorat. Verificăm dacă există tăieturi sau uzură pe cablu. Dacă observi ceva suspect, nu ezita să ne contactezi. Oferim ridicare și livrare la domiciliu pentru reparații, astfel încât să nu fie nevoie să te deplasezi. În final, după ce am terminat toți acești pași, conectăm din nou secatorul la priză și îl testăm. Verificăm dacă funcționează corect și dacă nu există zgomote neobișnuite. Dacă totul este în regulă, secatorul este gata de utilizare. Am terminat. Nu uita, oferim ofertă înainte de reparație, astfel încât să știi exact ce va costa orice intervenție necesară. Întreținerea regulată va prelungi viața secatorului tău HC și va asigura o performanță optimă. Dispozitivul tău necesită reparație? Oferim diagnostic gratuit. Ridicăm și livrăm direct la ușa ta, fără apeluri sau deplasări. Trimitem o ofertă înainte de reparație și continuăm doar dacă o aprobi. Simplu, transparent și profesional. Link în descriere.